Vă invit să ne ridicăm. Aș vrea să citim cuvântul Domnului așa cum îl găsim scris în cartea Geneza, capitolul 36, de la versetul 1 până la versetul 43. Geneza, capitolul 36, începând cu versetul 1 până la versetul 43. Iată spița neamului lui Esau, adică Edom. Esau și-a luat neveste dintre fetele Canaanului pe Ada, fata Hetitului Elon, pe Oholibama, fata Anei, fata Hevitului Tibeon, pe Basmat, fata lui Ismael, sora lui Nebaiot. Ada a născut lui Esau pe Elifaz, Basmat a născut pe Reuel și Oholibama a născut pe Euș și Elam și Core. Aceștia sunt fiii lui Esau care i s-au născut în țara Canaan. Esau și-a luat nevestele, fiii și fiicele, toată lumea din casă, turmele, toate vitele și toată averea pe care și-o agonisise în țara Canaan și s-a dus într-o altă țară, departe de fratele său Iacov, căci bogățiile lor erau prea mari ca să poată locui împreună și ținutul în care locuiau ca străini nu le mai putea ajunge din pricina turmelor lor. Esau s-a așezat în muntele Seir. Esau înseamnă Edom. Iată spița neamului lui Esau, tatăl edomiților, în muntele Seir. Iată numele fiilor lui Esau: Elifaz, fiul Adei, nevasta lui Esau, Reuel, fiul Basmatei, nevasta lui Esau. Fiii lui Elifaz au fost Teman, Omar, Cefo, Gaetam și Kenaz. Și Timna era țiitoarea lui Elifaz, fiul lui Esau. Ea a născut lui Elifaz pe Amalec. Aceștia sunt fiii Adei, nevasta lui Esau. Iată fiii lui Reuel: Nahat, Zerah, Shama și Miza. Aceștia sunt fiii Basmatei, nevasta lui Esau. Iată fiii Oholibamei, fata Anei, fata lui Tibeon, nevasta lui Esau. Ea a născut lui Esau pe Euș, Elam și Core. Iată căpeteniile semințiilor ieșite din fiii lui Esau. Iată fiii lui Elifaz, întâiul născut al lui Esau, căpetenia Teman, căpetenia Omar, căpetenia Cefo, căpetenia Kenaz, căpetenia Core, căpetenia Gaetam, căpetenia Amalec. Aceștia sunt căpeteniile ieșite din Elifaz în țara Edom. Aceștia sunt fiii Adei. Iată fiii lui Reuel, fiul lui Esau, căpetenia Nahat, căpetenia Zerah, căpetenia Shama, căpetenia Miza. Aceștia sunt căpeteniile ieșite din Reuel în țara Edom. Aceștia sunt fiii Basmatei, nevasta lui Esau. Iată fiii Oholibamei, nevasta lui Esau, căpetenia Euș, căpetenia Elam, căpetenia Core. Aceștia sunt căpetenile ieșite din Oholibama, fata Anei, nevasta lui Esau. Aceștia sunt fiii lui Esau și aceștia sunt căpeteniile semințiilor lor. Esau înseamnă Edom. Iată fiii lui Seir, Horitul, vechii locuitori ai țării, Lotan, Șobal, Tibeon, Ana, Dishon, Ețer și Dishan. Aceștia sunt căpeteniile horiților, fiii lui Seir în țara Edom. Fiii lui Lotan au fost Hori și Hemam. Sora lui Lotan a fost Timna. Iată fiii lui Șobal, Alvan, Manahat, Ebal, Șefo și Onan. Iată fiii lui Tibeon, Aia și Ana. Ana aceasta a găsit izvoarele calde în pustie când păștea măgare tatălui său Tibeon. Iată fiii lui Ana, Dishon și Oholibama, fata lui Ana. Iată fiii lui Dishon, Hemdan, Eshban, Itran și Keran. Iată fiii lui Ețer, Bilhan, Zaavan și Akan. Iată fiii lui Dishan, Uț și Aran. Iată căpeteniile horiților, căpetenia Lotan, căpetenia Șobal, căpetenia Tibeon, căpetenia Ana, căpetenia Dishon, căpetenia Ețer, căpetenia Dishan. Aceștia sunt căpeteniile horiților, căpeteniile pe care le-au avut în țara lui Seir. Iată împărații care au împărățit în țara Edom înainte de a împărăți un împărat peste copiii lui Israel. Bela, fiul lui Beor, a împărățit peste Edom și numele cetății lui era din Haba. Bela a murit și în locul lui a împărățit Iobab, fiul lui Zerah, din Botsra. Iobab a murit și în locul lui a împărățit Hușam din țara Temaniților. Hușam a murit și în locul lui a împărățit Hadad, fiul lui Bedad. El a bătut pe Madian în câmpia Moabului. Numele cetății lui era Avit. Hadad a murit și în locul lui a împărățit Samla din Masreca.
Samla a murit și în locul lui a împărățit Saul din Rehobot, pe râul. Saul a murit și în locul lui a împărățit Baal Hanan, fiul lui Acbor. Baal Hanan, fiul lui Acbor, a murit și în locul lui a împărățit Hadar. Numele cetății lui era Pau și numele nevestei lui era Mehet Tabeel, fata lui Matred, fata lui Mezahab. Iată numele căpeteniilor ieșite din Esau după semințiile lor, după ținuturile lor și după numele lor. Căpetenia Timna, căpetenia Alva, căpetenia Ietet, căpetenia Oholibama, căpetenia Ela, căpetenia Pinon, căpetenia Kenaz, căpetenia Teman, căpetenia Mipțar, căpetenia Magdiel, căpetenia Iram. Aceștia sunt căpeteniile lui Edom, care, după locuințele lor în țară pe care o aveau. Acesta este Esau, tatăl edomiților. Amin. Ne rugăm Domnului. Să mulțumim, Doamne, pentru această zi minunată de har pe care o avem aici în prezența Ta. Mulțumim pentru tot timpul frumos, Doamne, și toată închinarea pe care am avut-o și te rugăm ca în continuare să ne vorbești prin cuvântul Tău, să ne atingi inimile și să lași ca Domnul Iisus Hristos să fie înălțat și prin lucrarea aceasta. Amin. Amin. Luați loc, vă rog. Frați și surori, ispita de a-i lua locul lui Dumnezeu nu a apărut doar în ceruri, odată cu revolta celui rău și a dispărut apoi. Dimpotrivă, ea se manifestă și astăzi într-o lume căzută. De fiecare dată când oamenii vor să-și zidească micile lor împărății, luând gloria Domnului și făcând un idol din acestea, suntem prinși în păcatul ancestral de a-i lua locul lui Dumnezeu. Bogăția, faima, influența, imaginea publică, cariera, etc., toate pot fi moduri în care încercăm să ne zidim propriile împărății. Toate aceste lucruri despre care am spus, și bogăția, și cariera, și faima, toate nu sunt rele în sine, dar când ele devin idoli și când suntem interesați de gloria noastră, atunci începem să ne zidim propriile împărății. Culmea este că boala aceasta de a ne zidi propriile împărății se manifestă chiar și în biserică sau în diverse ONG-uri, pentru că în loc să zidim împărăția lui Dumnezeu, suntem ispitiți să ne zidim propriile noastre împărății. Ori exact asta se întâmplă în capitolul 36 din Cartea Geneza. Este un capitol care face legătura între o secțiune și cea care urmează. Secțiunea de dinainte până la capitolul 35 ne prezintă viața lui Isaac, iar din capitolul 37 începe narațiunea vieții lui Iosif. Iar acest capitol 36, care urmează după capitolul 35, ne pune înainte contrastul dintre trezirea de la Betel, despre care am predicat data trecută și am citit în capitolul 35, când oamenii renunță la idoli și merg să se închine Domnului la Betel, recunoscând că El este Dumnezeul Betelului și singurul Dumnezeu adevărat. Și iată, în capitolul 36 avem situația opusă, îl găsim pe Esau care procedează exact invers decât a procedat Iacov și anume își zidește propria împărăție. Avem două tipologii de oameni cu două căi de urmat. Iacov, care după ce Domnul i-a schimbat numele și l-a transformat în Israel, este gata să conducă o trezire spirituală și să zidească împărăția lui Dumnezeu, și Esau, tatăl edomiților, care este interesat să respingă planul lui Dumnezeu, legământul lui Dumnezeu și voia lui Dumnezeu și să-și zidească propria împărăție. De aceea am numit mesajul de astăzi, nu-ți zidi propria împărăție. Și aș vrea să ne uităm în acest pasaj foarte important, acest capitol 36, și să învățăm câteva lucruri despre această mare ispită cu care, așa cum am spus, ne confruntăm în societate, dar de multe ori, din păcate, ne confruntăm și în biserică. Și mai ales în vremea noastră, când deschiderea bisericilor a devenit mai frecventă decât deschiderea buticurilor din colț, există această ispită extraordinar de puternică de a ne zidi propriile împărății. Primul lucru la care aș vrea să ne uităm în pasajul nostru este următorul: acțiunile omului care își zidește propria împărăție.
Haideți să vedem ce face un om care încearcă să-și zidească propria împărăție și cum să ne ferim de aici, să nu facem acțiunile pe care el le face. Și dacă ne uităm în pasajul nostru, primul aspect pe care îl vedem este că omul care își zidește propria împărăție urmărește gloria personală. Întotdeauna acesta este elementul comun. Cine vrea să-și zidească propria împărăție, caută slava lui, caută gloria personală. Și dacă vă uitați chiar în versetul 1, spune, iată spița neamului lui Esau, adică Edom. Și ne dă numele acesta Edom, care se repetă de 9 ori în pasajul acesta, tocmai pentru a ne arăta că numele devine un teritoriu. Știți că până la urmă Edom, dincolo de a fi un nume, ce a devenit? Un teritoriu, un spațiu geografic situat undeva la sud-est de Marea Moartă și asta este de fapt ispita. Pe scurt, asta înseamnă să-ți zidești propria împărăție, să încerci să-ți transformi numele într-un teritoriu, să încerci să îți scrii numele în istorie. Sau dacă nu poți într-o istorie de sute de ani sau o istorie milenară, măcar în viața ta, lumea să te recunoască că ești mai grozav decât cei din jurul tău. Și această ispită de a-și zidi propriul teritoriu pe care o vedem în viața lui Esau, se concretizează prin mai multe aspecte specifice, nu doar că numele lui înseamnă Edom și Edom devine un teritoriu în partea de sud a Mării Moarte, dar dacă vă uitați, observăm că el își stabilește propriul popor. Dumnezeu a ales un popor al său, odată cu alegerea lui Avram, și a ales ca legământul divin să meargă prin Avram, Isaac, Iacov. Și ceea ce ar fi trebuit să facă Esau, ca frate vitreg al lui Iacov, ar trebui să accepte voia lui Dumnezeu, să accepte faptul că binecuvântarea lui Iahve vine prin Avram, Isaac și Iacov și ar fi trebuit să stea lângă Iacov cu pocăință, acceptând să facă parte din poporul Israel și să asculte de Dumnezeu în toate privințele. Dar în loc să facă acest lucru, el merge în paralel și încearcă să-și creeze propria împărăție. Dacă vă uitați la versetul 4, ne spune despre aceste neveste ale lui care au născut căpetenii. Ada a născut lui Esau pe Elifaz, Basmat, cealaltă nevastă, a născut pe Reuel, și Oholibama, cealaltă nevastă, a născut pe Euș, Elam și Core. Aceștia sunt fiii lui Esau, care i s-au născut în țara Canaan. Ce înseamnă acest lucru? Că încearcă să-și formeze propriul popor. Ca să fim și mai convinși de lucrul acesta, vă rog să vă uitați la versetul 15. Și în versetul 15 spune, iată căpeteniile Aluf, căpeteniile semințiilor ieșite din fiii lui Esau. Și aceste căpetenii se mai poate traduce cu generali, conducători, lideri, sau se mai poate traduce cu patriarhi. Patriarhi. Și dacă suntem atenți, ați văzut că apoi se spune căpetenia Timan, căpetenia Cutare, căpetenia Cutare. Adică ce vrea să ne spună pasajul este că Esau, adică Edom, a încercat să-și creeze tot pachetul. Nu doar că numele lui a vrut să-și îl transpună într-un teritoriu și a și reușit lucrul acesta, dar și-a luat mai multe neveste dintre cananiți, a făcut copii cu aceste neveste și acești copii au devenit patriarhi, au devenit căpetenii. Ori această situație că încearcă să-și creeze patriarhi nu este decât o imitare palidă, dar o imitare a patriarhilor pe care Dumnezeu i-a lăsat. Dumnezeu a lăsat patriarh pe Avram, a lăsat patriarh pe Isaac, a lăsat patriarh pe Iacov, a lăsat patriarh pe Iosif. Asta era linia pe care Dumnezeu a lăsat-o și voia lui Dumnezeu. Dar vine Esau și spune, dar ce numai voi să aveți patriarhi? De ce să fie doar Avram, Isaac și Iacov? Mai bine să fie și Esau, Elifaz, Reuel și Euș. Îmi fac și eu buticul meu, îmi fac și eu împărăția mea, am și eu patriarhii mei. Alufii mei, pot și eu foarte bine să imit ceea ce Dumnezeu a ales să facă. Și vreau să vă spun că asta de fapt înseamnă urmărirea gloriei personale. Transformarea numelui tău într-un teritoriu și încercarea de a imita ceea ce are Dumnezeu, de a-ți zidi împărăția cu astfel de detalii. Și, frați și surori, este adevărat că uneori Dumnezeu poate să ne facă un nume mare în lumea aceasta. Un nume pe care oamenii să-l rostească sute sau mii de ani.
De fapt, când Maria a venit și a uns picioarele Domnului cu mir, Domnul a spus, nu-i faceți supărare femeii, că ce s-a făcut este un lucru frumos și adevărat vă spun că numele ei va fi vestit în toată lumea și cunoscut. Dumnezeu a vrut să o onoreze și până și astăzi se vorbește despre Maria care a uns picioarele Domnului cu mir. Da, se poate asta. Se poate și astăzi să vorbim despre Augustin, nu? Despre Tertulian, despre Calvin, despre Luther și despre alți oameni care au rămas în istorie și Dumnezeu, în suveranitatea Lui, a ales să le facă un nume mare. Și dacă Dumnezeu alege să facă și din numele tău un nume mare, slavă Domnului, este voia Lui Dumnezeu. Dar noi, frați și surori, nu trebuie să facem din asta o căutare a noastră și prioritatea noastră. Noi trebuie să căutăm să facem ca numele Domnului Iisus Hristos să fie glorificat. Și trebuie să ne bucurăm când numele Lui are câștig de cauză și să fim gata să plătim prețul propriului nume dacă este necesar lucrul acesta. Uneori preferăm să câștige numele nostru și să fie ocărât numele Lui Hristos în loc să alegem să fie ocărât numele nostru și să fie făcut de slavă numele Lui Hristos. Dar rețineți că o prima acțiune a omului care încearcă să-și zidească propria împărăție este că își caută slava personală, caută să-și glorifice propriul său nume. O a doua acțiune pe care o face un om care zidește propria împărăție este că atacă împărăția lui Dumnezeu. Știți cum este aici? N-ai cum să zidești propria ta împărăție dacă nu încerci să o ataci pe a Domnului. Nu este o chestiune neutră. Nu este ca și cum am merge într-un spațiu suspendat și am spune, Doamne, îmi zidești și eu împărăția mea, că oricum pe tine nu te deranjează prea mult. Nu, ori de câte ori alegem să ne zidim propriile împărății, atacăm împărăția lui Dumnezeu. Cine vrea să-și zidească propria împărăție, mușcă din împărăția lui Dumnezeu. Și vedeți, există în pasajul nostru un proces pe care îl putem observa, care merge spre un crescendo, modul în care ceea ce face Esau mușcă din împărăția lui Dumnezeu, transmisă prin Iacov mai departe, și modul în care Dumnezeu își dezvolta această împărăție. De exemplu, dacă vă uitați la versetul 6, versetul 6 ne spune că Esau și-a luat ce? Nevestele, de unde? Nevestele din Canaan, nu? Cele trei nevese din Canaan. Și-a luat fiii, fiicele, toată lumea din casă, turmele, toate vitele și toată averea pe care și-o agonisise în țara Canaan și s-a dus într-o altă țară departe de fratele său Iacov. Ce se întâmplă aici este că inițial el și-a dezvoltat propria împărăție acolo, în mijlocul, în Canaan, alături de Iacov. Și asta ar fi constituit mereu o ispită pentru Iacov. Imaginați-vă cum era ca Esau să fie cu nevestele păgâne cananite, cu familia, cu robii, cu practicile idolatre și păgâne. Mereu ar fi constituit pentru el un spine în coastă, un spine în ochi. De fapt, de asta le tot spunea Domnul mereu, când vor intra în Canaan, să distrugă tot Canaanul, pe toți locuitorii țării, pentru că aceștia vor fi mereu o provocare pentru ei. Și asta, de fapt, se întâmpla cu Esau, care stătea lângă Iacov. De aceea, trebuie să știm că oamenii care încearcă să-și zidească propriile împărății nu sunt niște nevinovați, nu sunt niște inocenți care încearcă și ei să facă câte ceva, ci întotdeauna atacă împărăția lui Dumnezeu. Și primul pas este coruperea. La fel cum dacă ar fi rămas sau acolo, încet, încet, ar fi fost ca o cangrenă care ar fi corupt revelația pe care Dumnezeu i-a dat-o lui Iacov și închinarea corectă înaintea lui Dumnezeu. La fel sunt astăzi oameni care atunci când își zidesc propria împărăție, corup doctrina corectă. N-ai cum să predici Evanghelia și să-și zidești și propria împărăție, că Evanghelia te omoară! Îți taie toate figurile Evanghelia. Evanghelia nu te lasă să te lauzi tu. Te face să-L înalți pe Hristos și să spui că nu este alt Domn în universul acesta decât Hristos. Și nu este alt Mântuitor decât Hristos. N-ai tu puteri speciale, rugăciuni, vrăji, descântece, eliberări, exorcizări și alte aberații de genul acesta. Dumnezeu, Hristos, este singurul care mântuiește, singurul care eliberează, singurul care merită toată gloria în veci de veci. Și atunci, bineînțeles, dacă vrei să zidești propria împărăție, începi să corupi doctrina corectă, începi să aduci trăiri lumești în biserică,
începi să accepți păcatele de dragul numărului mai mare de persoane, începi să apară tot felul de nereguli financiare în biserică și așa mai departe. Toate aceste aspecte nu sunt decât manifestări ale corupției care apare în biserică atunci când există acolo persoane care vor să-și zidească propria împărăție. Când există oameni de tipul Esau în biserici de tipul Iacov, nu se poate decât ca învățăturile, trăirile și mentalitățile lui Esau să corupă tot mai mult trăirea de tipul Iacov. Și Dumnezeu, în suveranitatea Lui, că așa este Domnul, mare Dumnezeu nostru. Doamne, ce Dumnezeu avem! Dacă vă uitați la versetul 7, spune că bogățiile lor erau prea mari ca să poată locui împreună. I-a dat Dumnezeu bogății până a plecat de acolo. Zice, nu știu cum să scap de tine, că tot stai pe aici și îl chinui pe Iacov și nu-l lași pe Iacov să rămână credincios și să rămână pe calea mea. Hai că te îmbogățesc de nu mai poți. Și a dat Dumnezeu bogății lui Esau până când într-o zi a spus, haideți, ne luăm toate bagajele și ne ducem unde vedem cu ochii, că nu ne mai încape țara. Și cu bogățiile l-a scos Domnul de acolo. S-a îmbogățit atât de mult încât a mers apoi în muntele Seir. Da, nu fiți invidioși pe cei care sunt foarte bogați. Nu fiți invidioși, că nu știți ce se află în spate. Acum nu toți bogați, slavă Domnului, că sunt și bogați ai Domnului, copiii Domnului. Dar nu trebuie să fim așa, din start, by default, invidioși pe cei care sunt bogați. Și nici nu trebuie să ne supărăm întotdeauna când pleacă cineva din biserică. Nu știi, poate Domnul l-a scos. De multe ori când Dumnezeu duce pe cineva din biserică, nu știi ce oameni vin, nu știi ce agende ascunse au, nu știi ce intenții, ce trăiri păcătoase care ar corupe biserica și ar aduce multă suferință dacă ar rămâne acolo. Și atunci Dumnezeu, în providența Lui, le dă câte o idee, îi îmbogățește, te miri ce se întâmplă și îi mai scoate. Pentru că Dumnezeu are grijă să-și păstreze biserica curată. Bineînțeles, nu înseamnă că toți cei care pleacă din biserică sunt păcătoși, pleacă din diverse motive, ca să nu mă înțelegeți greșit, dar ce vreau să spun este că uneori plecarea unora din biserică este modul în care Dumnezeu își curățește biserica și își ține biserica mai departe curată. Dar, vedeți, de la această corupție soft, de la modul în care putea să întineze pe popor cu tot felul de practici și obiceiuri cananite, se ajunge apoi la atacuri mult mai puternice, pentru că ăsta este doar începutul. Și dacă vă uitați, de la corupție se ajunge la atacuri pe față. Uitați-vă, vă rog, la versetul 12. Și în versetul 12 spune, și Timna era țiitoarea lui Elifaz, fiul lui Esau, ea a născut lui Elifaz pe cine? Amalec. Pe Amalec. Ori noi știm bine că amaleciții au fost unii dintre dușmanii foarte înverșunați a lui Iacov, a lui Israel, de-a lungul istoriei poporului Israel. Vă amintesc doar de Exodul, capitolul 17, cu cine credeți că au avut de luptat în vale evreii? Cu amaleciții! Dumnezeu îi scoate din Egipt, despică Marea Roșie în două, face acele minuni extraordinare și în drumul lor spre țara promisă, cu cine se întâlnește? Exact cu acești urmași ai lui Esau, cu amaleciții, care s-au luptat cu înverșunare împotriva fraților lor și atunci a fost nevoie ca Moise să stea cu mâinile ridicate și Aron și Hur să-i țină mâinile cât el a mijlocit înaintea Domnului ca să îi biruiască pe aceștia amaleciți. Apropo, ați auzit de Haman? Știți că a vrut să distrugă pe poporul Israel, să-l distrugă pe Israel? Și el era tot de aceeași origine. Era tot un urmaș amalecit. Observați? Și ca și cum n-ar fi destul, mai mult decât atât, dacă citiți cartea Obadia, care este o judecată la adresa Edomului, adică a urmașilor lui Esau, o să vedeți acolo că se pare că în momentul în care evreii au fost duși în robia babiloniană în anul 586 înainte de Hristos, edomiții, adică frații între ghilimele, urmașii lui Esau, au dat mâna cu vrăjmașii și au fost împotriva copiilor lui Israel. Vă citesc doar câteva versete din cartea Obadia, de la versetul 11 la versetul 14, iată ce spune aici cuvântul Domnului, căci în ziua când stătea în fața lui, în ziua când străinii luau averea, când străinii intrau pe porțile lui și aruncau sorțul asupra Ierusalimului, și tu erai atunci ca unul din ei.
Nu trebuia să te uiți mulțumit la ziua fratelui tău, în ziua nenorocirii lui. Nu trebuia să te bucuri de copiii lui Iuda în ziua pieirii lor. Și nu trebuia să vorbești cu semeție în ziua strâmtorării. Nici nu trebuia să intri pe porțile poporului meu în ziua nenorocirii lui. Nici nu trebuia să te bucuri de nenorocirea lui în ziua prăpădului. Și nu trebuia să pui mâna pe bogățiile lui în ziua prăpădului lui. Nu trebuia să stai la răspântii ca să nimicești pe fugarii lui. Și nu trebuia să dai mâna vrăjmașului pe cei ce scăpaseră de el în ziua necazului lui. Observați ce a făcut urmașii lui Esau. Au vrut mai întâi cu corupția minoră, doar să stea între ei, dar Dumnezeu le-a dat multe bogății până au plecat de acolo, dar apoi amaleciții, Haman, în Obadea citim și așa mai departe. Toată istoria poporului Israel a fost o istorie de confruntare cu edomiții. De ce? Pentru că întotdeauna când cineva vrea să-și jedească propria lui împărăție, cu proprii lui patriarhi, cu propriile lui teritorii, cu propriile lui obiceiuri, cu propriul lui sistem de închinare, întotdeauna va mușca din împărăția lui Dumnezeu. Întotdeauna va ataca împărăția lui Dumnezeu. Și întotdeauna împărăția lui Dumnezeu va avea de suferit. De aceea n-ar trebui să stăm chiar așa nepăsători și să spunem, nu are nimic dacă apar pe scenă tot felul de personaje dubioase care vor să jedească propriile împărății, sunt doar niște oameni nevinovați. Nu sunt niște oameni nevinovați, sunt niște oameni care lovesc în împărăția lui Dumnezeu. Și ferească Dumnezeu ca noi să fim parte din acest grup, să fim și noi așa. De fapt, la fel cum se uita nepăsător Edom când au venit babilonienii peste Israel și l-au jefuit și râdea de el, ba dimpotrivă, nu le păsa, ba chiar pe fugari îi prindea și îi dădea în mâna vrăjmașului. Și astăzi, câtă vreme împărăția lor le merge bine, sunt oameni nepăsători față de ce se întâmplă în împărăția lui Dumnezeu. Sunt biserici sângerânde, sunt biserici care au intrat în colaps, în comă, sunt biserici unde sunt păcate peste păcate, unde sunt familii destrămate, unde ceartă și țipăt în fiecare zi, unde sunt copii rebeli, unde sunt atâtea și atâtea probleme. Dar pe cei care caută să-și zidească propria împărăție, cât lor le merge bine, nu-i deranjează. Nu-i supără deloc lucrul acesta, pentru că împărăția proprie nu are de suferit, chiar dacă împărăția Domnului are de suferit. Nu-i vezi plângând, nu-i vezi strigând, se duc oamenii evlavioși din țară, nu-i vezi chemând oameni la post și rugăciune, nu-i vezi merindu-se înaintea lui Dumnezeu și căutând Scriptura. Câtă vreme ospețele, chefurile merg bine, câtă vreme totul este ok și împărăția lor înaintează și prosperă, care este problema? De ce să ne doară dacă împărăția Domnului are de suferit? Asta este mentalitatea unui om care este interesat de propria lui glorie. Da, chiar dacă în biserică apar certuri și nu mai știi cum să-i ții pe frați, vezi certuri de partide, vezi disensiuni, vezi invidie și în astfel de locuri unde oamenii încearcă să-și zidească propria împărăție, întotdeauna se cultivă mândria, întotdeauna se cultivă cearta, partidele. Și câtă vreme frații își dau în cap unul la celălalt, cei care caută să-și judească în propria împărăție n-au probleme, pot dormi liniștiți noaptea. Câtă vreme ei nu sunt afectați, nu-i supără prea tare. De aceea, acestea sunt două acțiuni foarte importante pe care le face întotdeauna un om ce caută să-și judească propria împărăție. Se glorifică pe sine și este foarte interesat de gloria lui, de numele lui, de bunăstarea lui, de confortul lui. Și al doilea lucru, întotdeauna afectează împărăția lui Dumnezeu. În jurul lui, întotdeauna seamănă corupție, eroare doctrinară, trăire în păcat, superficialitate, ceartă, disensiune. Este un veritabil Edom care batjocorește pe poporul lui Dumnezeu. Al doilea lucru, după ce am văzut acțiunile oamenilor care își zidesc propria împărăție, ce fac ei? Haideți să ne uităm la caracterul omului care își zidește propria împărăție. Cum ajung unii acolo? Și la ce trebuie să avem grijă noi ca nu cumva ferească Dumnezeu, vreunul dintre noi, să ajungă acolo? Și nu-ți imagina că trebuie să fii doar păstor sau doar mare lider ca să vrei să-și zidești propria împărăție. Reține, ori de câte ori cauți ceva în lumea aceasta care să-ți aducă gloria personală și faci un idol, și te interesează mai mult gloria ta decât gloria lui Hristos, îți zidești propria împărăție. Când cariera ta, când banii tăi, când faima ta
când numele tău, toate acestea sunt mai importante decât numele lui Hristos și cauza împărăției lui. Vrei să-ți zidești propria împărăție? Sau vreau să-mi zidesc propria împărăție? Și dacă ne uităm la caracterul lor, observăm înainte de orice altceva că acești oameni disprețuiesc binecuvântările lui Dumnezeu. Să știți că primul pas, de aceea trebuie să fim foarte atenți, cum ajung unii să dorească să-și zidească propria împărăție, disprețuiesc binecuvântările lui Dumnezeu. Și vreau să ne uităm din nou la faptul că ne spune aici cuvântul lui Dumnezeu că Esau, în Geneza capitolul 25, versetul 34, a nesocotit dreptul de întâi născut. Deși el era întâi născut și avea acest drept, vă amintiți că atunci și-a vândut binecuvântarea lui Dumnezeu, dreptul lui de întâi născut pe o ciorbă de linte. Și textul ne și interpretează și spune, atunci și-a nesocotit Esau dreptul său de întâi născut. Cu alte cuvinte a spus, ce e asta? Ce binecuvântare este asta? Nu contează, ce drept de întâi născut? Mănânc ciorba asta și gata. Și-a bătut joc de ceea ce Dumnezeu i-a dat. Și fiindcă și-a bătut joc de ceea ce Dumnezeu i-a dat, a ajuns apoi să durească să-și facă el altceva. Doamne, ce mi-ai dat tu, nu e bine, lasă că îmi fac eu, merg pe alternativă. Nu-mi place ce mi-ai dat tu, fac eu ceva mai bun. Și vreau să vă spun că ori de câte ori avem tendința să ne zidim propria împărăție, ne socotim binecuvântările pe care Dumnezeu ne le-a dat. Nu suntem mulțumiți cu familia pe care Dumnezeu ne-a dat-o, cu sănătatea pe care ne-a dat-o, cu banii pe care ne-a dat, cu casa pe care ne-a dat-o, cu ceea ce ne-a dat. Și atunci, fiindcă suntem nemulțumiți, evident, se naște gândul acesta de la Satana de a încerca să ne construim noi propria variantă de viață. Viața pe care mi-ai dat-o tu, Doamne, nu e bună. Și binecuvântările pe care tu mi le-ai dat nu sunt bune. Lasă că îmi construiesc eu viața. Și de atunci, aia e sămânța care duce la zidirea propriei împărății. Asta s-a întâmplat și în cazul lui Esau. A nesocotit binecuvântările lui Dumnezeu și apoi și-a luat viața în propriile mâini. Și a încercat să se descurce el cum știe. A încercat să facă el ce crede mai bine. Și mai ales când nesocotim mântuirea pe care Domnul ne-a dat-o în Hristos. Și binecuvântările spirituale, duhovnicești, pe care Domnul ni le-a dat. Și nu ni se pare că este mare realizare să fii copilul Domnului? Mare realizare să ai Duhul Sfânt? Mare realizare să ai siguranța mântuirii? Ce mare lucru este ăsta? Mult mai important este să fii un om cunoscut, să ai mulți bani, să ai influență, să ai control, să nu știu ce. Nu știu ce ne tot mănâncă atât de mult în inima noastră și nu putem să ne liniștim. Ce ne dorim atât de mult de la lumea asta? Dar de fapt când suntem în această frământare și în această căutare perpetuă, asta arată că suntem nemulțumiți. Nemulțumiți. Și nu ne place ceea ce Dumnezeu ne-a dat. Și să știți că cine respinge binecuvântările lui Dumnezeu și se nemulțumit de binecuvântările lui Dumnezeu, va rămâne cu blestemul lui Dumnezeu. Nu va rămâne decât cu partea cealaltă. De aceea trebuie să învățăm să fim mulțumitori. Cum spune Scriptura, fiți mulțumitori lui Dumnezeu în orice lucru. Trebuie să scoatem odată pentru totdeauna din viața noastră cârtirea. O, nu înseamnă că tot ce ni se întâmplă este bun. Sunt și lucruri rele care se întâmplă. Nu înseamnă că nu trebuie să căutăm să creștem din toate domeniile din viața noastră sau să ducem o viață cât mai frumoasă. Nu asta este, sau mai ușoară, nu asta este problema. Problema este că uneori trebuie să înțelegem că în providența lui Dumnezeu, Dumnezeu a ales să ne dea o viață. A ales să ne naștem într-o familie, a ales să locuim într-un oraș sau într-un sat, a ales să avem un anumit statut social, un anumit nivel de inteligență, un anumit nivel de prieteni. Sunt niște date pe care Dumnezeu le-a dat în viața noastră ca un dar, ca o binecuvântare. Și dacă nu învățăm să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru ce ne-a dat, pentru soția pe care ne-a dat-o, pentru soțul pe care ne-a dat, așa cum sunt, pentru copiii pe care ne-a dat, așa cum sunt, pentru părinții pe care ne-a dat, așa cum sunt, pentru tot ceea ce El ne-a dat, vom fi ispitiți să deschidem bucla propriei împărății. Și suntem terminați. Atenți la lucrul acesta. Mai mult decât atât, nu doar că disprețuiește binecuvântările lui Dumnezeu în caracterul omului care își zidește propria împărăție, mai vedem că respinge autoritățile din viața sa. De obicei, omul care își zidește propria împărăție este un om rebel, un om răzvrătit. Și dacă vă uitați în versetul 2, spune că și-a luat soții din Canaan
și a luat dintre nevestele Canaanului pe Ada, fata Hetitului Elon, pe Oholibama, fata Anei, fata Hevitului Tibeon și pe Basmat, fata lui Ismael, sora lui Nebaiot. Cu alte cuvinte, vă amintiți că Esau știa foarte bine că acest lucru este împotriva voii lui Dumnezeu și împotriva a ceea ce părinții lui au spus, care au primit revelație din partea lui Dumnezeu. Dacă ne uităm în Geneza, capitolul 26, versetul 34, spune că la vârsta de 40 de ani, Esau a luat de neveste pe Iudita, fata Hetitului Beeri, pe Basmat, fata Hetitului Elon. Dar nu doar că le-a luat de nevastă, dar mai spune cuvântul lui Dumnezeu că faptul acesta, adaugă, a fost o pricină de mare amărăciune pentru părinții lui, adică pentru Isaac și Rebeca. El știa că ceea ce face este o pricină de amărăciune pentru Isaac și Rebeca și din acest motiv vedem un om care își nesocotește părinții, este un om care respinge autoritatea. Și în momentul în care respinge autoritatea, vreau să vă spun că asta este și pentru noi o ispită. Cine respinge autoritățile pe care Dumnezeu le pune în viața lui pe pământul acesta, va avea tendința să respingă și pe Dumnezeu însuși și autoritatea lui Dumnezeu. Nu la întâmplare Dumnezeu pune autorități în jurul nostru, oameni de care trebuie să ascultăm, tocmai ca să nu fim tentați să ne zidim propria împărăție. Dar aș vrea să mergem în partea finală și să ne uităm și la pedepsirea omului care își zidește propria împărăție. Am văzut acțiunile pe care le face, am văzut de ce trebuie să ne ferim și care sunt lucrurile care ne pot conduce să zidim propria împărăție, da? Și printre acestea se află mereu nemulțumirea, disprețuirea bogăției, binecuvântărilor lui Dumnezeu și rebeliunea, tendința de a respinge autoritatea, fie că-s părinți, fie că sunt șefi la locul de muncă sau oricine este. Când nu-ți convine și mereu respingi autoritățile pe care Domnul le-a dat, întreabă-te, dacă eu resping toate autoritățile pe care Domnul le-a pus în viața mea, sub autoritatea Domnului stau? De El ascult? Dacă cu cei de pe pământ mă port așa și îi resping, nu cumva sunt tentat să procedez la fel și cu Dumnezeu și atunci să-mi zidesc propria împărăție? Deci este foarte, foarte important lucrul acesta. Dar ceea ce se întâmplă este că toți cei care procedează așa vor fi nimiciți. Dacă vă uitați la versetul 8, spune că Esau s-a așezat în muntele Seir. Esau înseamnă Edom, iarăși se repetă lucrul acesta. Și este foarte interesant că s-a așezat în muntele Seir. Și dacă ne uităm în Ezechiel, capitolul 35, vedem că Seir este locul pe care îl distruge Mesia. Uitați-vă ce spune în Ezechiel 35, de la 1 la 4. Fiul omului, întoarce-te cu fața spre muntele Seir. Prorocește împotriva lui și zi, așa vorbește Domnul Dumnezeu. Iată, am necaz pe tine, muntele Seirului, îmintind mâna împotriva ta și te prefac într-o pustietate și într-un pustiu. Îți voi preface cetățile în dărâmături. Vei ajunge o pustietate, atenție aici, ca să știi că eu sunt Domnul. Practic, ceea ce prorocește aici Ezechiel este că muntele Seir, muntele locuit de Edom, va fi făcut praf, o pustietate, ca să știi că eu sunt Domnul. Ca să știi cine este împărat pe pământul acesta. De asemenea, în Obadia, cartea despre care vă spuneam, se spune același lucru la capitolul 1, versetul 10, spune, din pricina silniciei făcute împotriva fratelui tău, Iacov, vei fi acoperit de rușine și vei fi nimicit cu desăvârșire pentru totdeauna. Același lucru. Cine își zidește propria împărăție va fi nimicit, va fi pustit, fără doar și poate. Dacă vreți un caz, o ilustrație din istorie, foarte interesantă, unde s-a văzut exact lucrul acesta, știți care este cazul? Exemplu. Este cazul lui Nebucadnețar. Nebucadnețar, Daniel, capitolul 4. Vă amintiți? Că Nebucadnețar se uită și spune, iată toate împărățiile pe care le-am zidit și se considera că are propria lui împărăție și nu se supunea lui Dumnezeu. Și ce a făcut Dumnezeu? I-a luat mințile și a ajuns să se poarte ca un animal. Până când
S-a pocăit, s-a smerit și a spus, recunosc acum că nu este alt Dumnezeu în afară de adevăratul Dumnezeu. Și a trebuit să recunoască lucrul acesta. Bine, el a avut harul pocăinței. Dar toți cei care au încercat sau vor încerca să jidească propria împărăție, începând cu Satana, el a fost primul care a făcut această revoltă, a fost nemulțumit cu binecuvântările Domnului și Isaia 14 și Ezechiel 28 ne spun lucrul acesta, că el, luceafăr strălucitor, plin de autoritate și de frumusețe, avea o frumusețe extraordinară și totuși n-a fost destul. Ca la Esau, a nesocotit dreptul de întâi născut. N-a fost mulțumit cu ceea ce Dumnezeu i-a dat. A fost primul lucru și al doilea, a nesocotit autoritatea. Și l-a respins pe Dumnezeu. Aceleași ingrediente pe care le vedem în viața lui Esau. Și a fost primul care a încercat să-și jedească propria împărăție. De aceea, când noi vrem să facem ceva, fie cu viața noastră personal, fie la nivel de lucrare în biserică, ca să ne zidim propria împărăție, ca să facem o demonstrație de forță, ca lumea să vadă cât suntem noi de buni, de pocăiți, de deștepți, de harnici, de... și așa mai departe. Lucrul acesta, frați și surori, va fi nimicit de Domnul. De fapt, vine o zi, când orice genunchi se va pleca înaintea lui Dumnezeu și orice limbă va mărturisi că Iisus Hristos este Domnul. Toate împărățiile lumii se ridică și cad. O singură împărăție va dăinui. Împărăția Domnului Iisus Hristos. De aceea, vreau să te întreb în încheiere, ce împărat alegi? Îl alegi pe Domnul Iisus Hristos, căutând să zidești împărăția Lui ca un slujitor al Domnului? Sau te alegi pe tine ca împărat și vrei să zidești propria împărăție? Uită-te în inima ta, și vezi după ce tânjește inima ta. Tânjește inima ta după propria glorie? Vrei să-ți transformi numele într-un teritoriu? Vrei ca lumea să vorbească de tine? Te deranjează foarte, foarte tare când nu primești multe like-uri? Întreabă-te lucrul acesta. Sau te interesează mai mult gloria lui Dumnezeu și ca El să-și transforme numele într-un teritoriu? Ca împărăția Lui să fie împărăția Domnului și ca tot ceea ce facem să fie o contribuție la lărgirea împărăției lui Dumnezeu. Frați și surori, nu pot fi doi împărați în universul acesta. Și este o iluzie dacă credem că putem fi noi aceia. Un singur împărat al împăraților și Domn al Domnilor există, Iisus Hristos. De aceea aș vrea să ne uităm la tot ceea ce facem, la toată alergarea noastră de dimineața până seara, la toată munca noastră, la toată investiția noastră și toată strădania noastră și să ne întrebăm pentru ce. Care este motivul care mă mână să fac toate lucrurile acestea? Ce se află în inima mea? Și dacă le fac doar ca pe niște instrumente, care ajută la lărgirea împărăției lui Dumnezeu, la binele familiei, la... atunci ok. Dar dacă le fac pe toate acestea, doar ca să mă laud, ca să-mi urmăresc propria glorie, atunci nu este deloc bine. Este tragic când ne gândim câți oameni se tem de alți oameni și de părerea oamenilor despre ei. Este o mare cursă și o mare capcană frica de oameni. Ce crezi tu despre mine? Ce crede X despre mine? Și de ce ne interesează atât de mult ce cred alții despre noi? Pentru că ne temem că ne afectează împărăția. Ne temem că dacă X n-are o părere bună despre noi, împărăția noastră, împărăția, nu știu, părerii de sine, acceptării noastre, micii noștri idoli vor avea de suferit. Da, există un mod legitim în care, sigur, trebuie să te intereseze ce cred alții despre noi. Dar una este modul legitim și alta este modul bonlăvicios, în care n-ai curaj să spui cine ești, n-ai curaj să trăiești pentru Domnul, n-ai curaj să-ți asumi identitatea de creștin, de frică, să nu râdă alții de noi, pentru că ne este teamă ca împărăția să nu ne fie afectată. De aceea Dumnezeu ne-a invitat să fim parte în împărăția Lui, ca să nu ne mai facem problemele acestea,
Să știm că deja avem parte de o împărăție și suntem acceptați de El. Suntem copiii Lui. De asta ar trebui nici măcar din sănătate să nu ne facem împărăție. Fim disperați. Ce mâncăm? Cum mâncăm? Câte cure ținem și faci din ăsta un idol. Ce e aia? Este sănătatea importantă și trebuie să avem grijă? Sigur că este importantă. Și Dumnezeu ne-a dat înțelepciune și să avem grijă de trupurile astea, că sunt templele Duhului Sfânt. Dar să stăm toată ziua și numai pe asta să citim și numai în asta să ne investim viața și energia noastră. Nu este asta un idol? Nu facem împărăția sănătății? Alții fac împărății în alte domenii și așa mai departe. Știți cât sunt de tricky toate astea? Atenție! Nemulțumirea și răzvrătirea împotriva autorităților, astea duc la crearea propriei împărății. Haideți să plecăm capul și să stăm înaintea Domnului fiecare, să avem un moment de cercetare și să rugăm pe Domnul să ne arate prin Duhul Său ce sfânt. Dacă suntem oameni mândri, dacă umblăm după laudele oamenilor, dacă ne interesează prea mult părerea oamenilor despre noi, dacă suntem mereu nemulțumiți cu starea în care ne aflăm, haideți să ne cerem iertare Domnului. Să ne pocăim în dimineața aceasta. Și să-i mulțumim Domnului că El deja ne-a chemat într-o împărăție. Deja avem parte de o împărăție, de împărăția Lui. Haideți să ne găsim acceptarea în faptul că suntem copiii Lui. Pacea, siguranța, bucuria, dragostea. Ești al Domnului. Ești a Domnului. Suntem prețuiți de El, suntem iubiți de El. Suntem moștenitori ai cerului, împreună cu sfinții. Nu-ți mai bate capul. Nu te mai osteni. Nu mai alerga să zidești propria împărăție. Odihnește-te în împărăția câștigată de Hristos. Amin.